Salut și bine v-am găsit. Am vândut toți iepurii de acolo și de aici, alea două boxe de aici. Mi-am lăsat eu iepurița asta. Trebuie să facem 16 și cred că aici își face cuibul, că văd că... Uite un pic. Eu i-am lăsat fânul, l-am întins așa, păi a făcut așa. Poate că acolo vrea să-și facă cuibul. Mai are 8 zile până ce trebuie să facem. Și ăsta e masculul, doar ăștia doi mi-am mai lăsat eu. Masculul ăsta de uriaș californian, e un fel de porcitură. De uriaș californian și are cu ochii roșii. Părinții lui au fost tot la mine, dar i-am tăiat. Doar pe mascul l-am tăiat, pe femeia am vândut-o. După ce au crescut el și frații lui, restul i-am vândut și am mai tăiat din ei. Asta abia așa se fete în 16 și roiul. Mai apuc la iepuri din ei doi. Am aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 boxe libere pentru iepuri. Vă rog frumos să apăsați pe butonul de like pentru încurajare. O să mai fac videoclipuri de genul cu iepuraș, cu tot felul. O să mai fac un filmuleț când va făta iepurița sau când va începe să se smulgă. De aștept și eu să fete. Vă rog frumos, abonați-vă și dați un like.